Cu Leonid, Iana se cunoștea încă din copilărie. Cum altfel, dacă locuiau în aceeași scară de bloc? Stăteau împreună în nisip, au mers împreună în clasa 1 și, desigur, au chiulit împreună de la școală, când au crescut puțin și au realizat că în viață sunt mult mai multe activități interesante decât orele plictisitoare de fizică. Leonid era vesel și jucăuș, știa mereu cum să se distreze și nu se temea de nimeni. Pur și simplu nu avea autoritate. Nu-și amintea deloc de tatăl său, iar mama. Ce să spunem despre mama? Elena Genadievna era, din perspectiva neexperimentată a Ianei, prea bună și înțelegătoare. Chiar și când băiețelul se comporta foarte prost, ea doar suspina și, pentru a câta oară, îi cerea să nu mai facă prostii, căci, altfel, cine știe ce s-ar putea întâmpla. Această idee, cine știe ce s-ar putea întâmpla, l-a însoțit pe Leonid toată viața. A căzut din copac? Ce căutai acolo, după prune coapte? Nu-i nimic, dar data viitoare nu te mai urca atât de sus, căci, cine știe ce s-ar putea întâmpla. A fumat în spatele garajelor în loc să-și facă temele? Se mai întâmplă, dar totuși, acordă atenție matematicii, căci, cine știe ce s-ar putea întâmpla. A scos benzină din rezervorul mașinii vecinului, s-a urcat pe scuterul altcuiva și a plecat să se plimbe pe străzile întunecate? Ar trebui, băiețel, să te gândești la mama ta bătrână, căci, cine știe ce s-ar putea întâmpla. De fapt, Elena Genadievna nu era deloc bătrână. Ea spunea asta doar pentru a provoca milă în singurul ei fiu. Iana a început să înțeleagă asta destul de devreme. În mare parte, acest lucru a fost facilitat de discuțiile părinților ei, care vedeau ce fel de om crește din vecinul lor și, cu toate puterile, încercau să o protejeze pe fiica lor de a interacționa cu el. Dar undeva, Iana s-a atașat de Leonid cu toată pasiunea inimii ei de copil. Când tinerii au crescut, s-a dovedit că au și mai multe în comun decât și-ar fi putut imagina. Fiecare cuvânt și fiecare gest al lui Leonid răsuna în sufletul Ianei. La 16 ani, a înțeles că s-a îndrăgostit, că, așa cum se spune, era îndrăgostită până peste urechi și că nu avea nevoie de nimeni altcineva în afară de Leonid. Între timp, Leonid trăia o viață nebună, fără să se uite la cei din jur și la sentimentele lor. S-a asociat cu o companie de cartier care cânta rock în subsolul unei case private a unui băiat și acum și-a schimbat complet imaginea. Leonid cerea să fie numit nu altfel decât Lenie, în stil occidental. A crescut părul lung și-a făcut 2 piercinguri în ureche și-a cumpărat o geacă de piele neagră cu ținte de la un târg de vechituri și chiar a învățat să cânte destul de bine la chitară. Fără asta, băieții nu mă vor accepta, îi spunea el Ianei, când ea se întreba când vor putea merge la cinema sau la râu, ca înainte. Îi era foarte dor de vremurile de altădată. Dar Leonid de obicei o lua în râs și spunea că toate acestea nu sunt cool și nu sunt la modă. Iana însă era o fată foarte ascultătoare și calmă. A crescut înconjurată de literatură clasică, a frecventat o școală de muzică de la 7 ani, iar tot spiritul ei rebel se reducea la a asculta pe Leonid și a face ceea ce el îi cerea. Prima dragoste a venit la Iana, așa cum se întâmplă adesea, împreună cu pierderea rațiunii. Și părinții nu aveau altceva de făcut decât să-și observe fiica cu regret, să clatine din cap și să se gândească că totul trece, și asta va trece și ea. Iana a intrat la universitate la facultatea de drept, în timp ce Leonid a mers la un tehnic pentru prelucrarea metalelor. Glumea mult despre faptul că în trupa sa de rock subteran cânta exclusiv metal și, prin urmare, dacă cineva ar trebui să meargă să studieze la o școală profesională, așa cum disprețuitor numea el instituția sa de învățământ, acela ar fi doar el. Tinerii s-au văzut mai rar, dar asta nu însemna că s-au pierdut din vedere complet. Dimpotrivă, Iana era singura fată cu care Leonid putea fi deschis în multe privințe. Se comunicau și discutau la fel ca înainte, dar din interior, Iana era mistuită de un foc constant de gelozie. Fetele de la tehnic nu erau de citit pentru ea. Ele își permiteau să fie îndrăznețe și curajoase, să iasă iarna fără pălărie și în ciorați subțiri de nailon, uneori să chiulească de la ore, să fumeze și să scuipă printre dinți. O durea gândul că și Leonid se comporta astfel. Asta însemna că erau asemănători, ca 2 picături de apă. Dar ea, ce să facă ea? Nu putea să se comporte așa și, prin urmare, în curând va deveni o povară pentru Leonid? Dar acest moment, din fericire, nu a venit. Băiatul continua să vină la ea, să se consulte cu ea. Puteau pur și simplu să discute,
să se plimbe împreună prin oraș sau să asculte muzica pe care o cânta trupa lui. De fapt, Ianei nu-i păsa ce anume făceau. Important era să fie împreună. Să meargă împreună. Să stea împreună, umăr la umăr. Să râdă împreună de glumele care uneori se păreau Ianei neamuzante, dar care conta? Căci Leonid era lângă ea. Ziua în care Leonid a dispărut, Iana și-a amintit-o toată viața. A plecat de vreme de acasă. Fata a aflat despre asta de la mama lui îngrijorată, iar până noaptea nu a avut niciun semn de la el. Telefonul tânărului nu răspundea. Părinții Ianei doar au scârțit disprețuitor când ușa vecinei s-a închis, iar pentru asta fata era gata să-i urască. Probabil s-a îmbătat undeva și zace într-o stare de inconștiență, a spus atunci tatăl, iar Iana și-a strâns pumnii de furie. Cum poate tatăl ei să vorbească așa despre cel mai minunat băiat din lume? Banii pentru băutură și țigări s-au terminat? Se va întoarce, a fost de acord cu el mama. Iar dacă nu se va întoarce, atunci acolo este locul. Iana știa că mama și tata vor fi doar bucuroși dacă Leonid va dispărea din viața ei. Se îngrijorau ca fiica lor unică, atât de educată și rafinată, să nu se asocieze cu acest, după cum spuneau ei, viitor infractor. Sperau că la universitate Iana își va găsi un alt băiat. Uite cât sunt acolo! Frumoși, curați, educați și aranjați. Dar ea s-a agățat de Leonid ca de un colac de salvare. Iana a realizat că trebuie să facă ceva. Le-a spus părinților că va merge la bibliotecă pentru a se pregăti pentru seminarul de a doua zi. Și a ieșit pe ușă și a alergat în întunericul care se adâncea. Trebuia să-l găsească pe Leonid, pentru că era decembrie și frig. Nu se știe, poate că a băut cu adevărat, s-a întins undeva sau s-a așezat pe o bancă, iar dimineața îl vor găsi înghețat. În următoarele 2 ore, Iana a alergat prin toate locurile unde băiatul ar fi putut fi. A încercat să sune pe toți cei care ar fi putut să-l vadă și să știe, dar de fiecare dată i s-a răspuns că nu au auzit de Leonid. Leonid părea că a dispărut de pe fața pământului, ieșind din tehnic. Era noapte. Mama și tata îi sunau telefonul, insistând că biblioteca s-a închis de mult și că trebuie să se întoarcă acasă. Dar Iana nu se dădea bătută. A inventat o scuză minunată, cum că se află în căminul universitar împreună cu colegi de grupă, terminând pregătirile pentru seminar și că se va întoarce curând acasă. De fapt, fata continua să caute insistent locurile unde ar fi putut fi Leonid. Era 10 seara și era timpul să se întoarcă. Era greu de crezut pentru Iana că nu a reușit să-l găsească pe Leonid, că nu a reușit să-l ajute. Unde era el? Unde și de ce s-a pierdut? Într-un ultim impuls disperat, Iana a intrat în parc. Acum, în decembrie, era gol, tăcut, bătut de toate vânturile și oarecum sinistru din cauza lipsei de iluminat. Cândva, ei și Leonid îi plăcea să se ascundă aici, la un vechi tobogan de cablu. Ar fi fost grozav dacă Leonid s-ar fi găsit aici, viu și sănătos. Iana a privit la scândurile goale și la fâșiile de frânghe care se legănau în vânt și era gata să se întoarcă, când deodată s-a oprit, ca și cum ar fi fost înfiptă în pământ. A auzit muzica pe care o cântau niște degete cunoscute. Leonid! A strigat ea în întunericul cernelei nopții. Leonid! Leonid! Unde ești? Te rog, spune-mi, Leonid, unde ești? Muzica s-a oprit la fel de brusc cum a început. Iana nu era nici măcar sigură că nu i s-a părut. Ce faci aici? Capul zbârcit al lui Leonid a ieșit de sub pământ. Iana a simțit o ușoară ușurare, încât era gata să plângă, dar în loc de asta a aplaudat. După câteva minute, ei stăteau amândoi, strânși unul de altul într-o mică cameră pe care Leonid, se pare, o amenajase în secret pentru el. Cândva, acolo era un fel de baracă pentru oamenii care se ocupau cu toboganul de cablu. După ce totul a devenit inutil și a fost închis, baraca a fost abandonată, iar Leonid, care mereu căuta aventuri, a găsit-o și a decis că va fi refugiul său secret de toți ceilalți. A plecat, pentru că era obosit, a comunicat băiatul laconic în răspuns la întrebările Ianei. Când mă voi odihni, mă voi întoarce. Te îngrijorează foarte mult, te caută, a spus fata, dar s-a oprit. Mâna lui Leonid s-a așezat pe umerii ei, dar nu a fost deloc ca înainte. Acum era o atingere delicată, intimă. O atingere care, Iana simțea, trebuia neapărat să aibă o continuare. Și aceasta, continuarea, a venit imediat,
în ciuda îndoielilor și nesiguranței Ianei. La început, fata a încercat chiar să se opună, pentru că nu era sigură că asta își dorea cu adevărat. Dar Leonid era atât de insistent și necompromis, încât Ianei nu i-a rămas altceva de făcut decât să se supună și să se predai voinței învingătorului. Desigur, s-a întors acasă mult după miezul nopții. Pentru prima dată în viața ei. Părinții, până la acel moment, reușiseră deja să pună pe jar toți cunoscuții și prietenii ei, așa că nu e de mirare că, întâmpinând-o pe tânăra Iana, a primit o reprimandă grandioasă. Chiar și faptul că fiica, ca un adevărat detectiv, l-a găsit și l-a adus acasă pe băiatul dispărut, nu a făcut ca părinții ei să se mai îndulcească. Iana credea că, după tot ce s-a întâmplat între ei, Leonid ar trebui să înceapă să o trateze și mai bâlând, și mai delicat. Ba chiar, ar trebui să declare clar că acum vor fi împreună. Dar băiatul, se pare, nu gândea așa, pentru că toate încercările Ianei de a ocupa un loc exclusiv lângă Leonid erau aspru stopate de el. Ori se grăbea și nu avea timp, ori avea competiții de basket la tehnic, ori pur și simplu îl durea capul și nu avea dispoziție. Cu alte cuvinte, Iana nu înțelegea deloc ce se întâmplă cu el, cu ei. Leonid, trebuie să vorbim. A încercat ea odată să ajungă la băiat sâmbătă dimineața de vreme, când nu trebuia să se grăbească nicăieri. Aș vrea să înțeleg cine sunt eu pentru tine. O prietenă, a spus Leonid imediat. O vecină. Și atât, nu a putut să-și ascundă dezamăgirea Ianaci, credeam că, după ce s-a întâmplat, că noi suntem, înțelegi, credeam că suntem un cuplu. Leonid a privit-o pe ea cu dispreț cu ochii lui vers. De ce ai crede asta? Ce a fost așa de special? A întrebat el. No, noi suntem. A început să explice confuz Iana, neștiind cum să-și exprime gândurile despre ceea ce s-a întâmplat între ei atunci, în acea noapte întunecată. Am dormit împreună, a ajutat-o băiatul. Îmi amintesc. Și ce-i rău în asta? Dar e rău. Nu s-a putut abține Iana. Asta nu se întâmplă cu oricine. Se întâmplă între oameni speciali. Oameni care se iubesc. Înțelegi? A strigat asta atât de emoționat, atât de fierbinte, încât și unei pietre i-ar fi fost clar ce sentimente are pentru Leonid. Dar Leonid a răspuns doar cu un zâmbet disprețuitor, arătând cu o parte a gurii că consideră astfel de declarație o prostie, adică că s-a agățat de gâtul lui. Ascultă, a spus el după o mică pauză, ce vrei de la mine? Ne-am distrat amândoi, nu-i așa? Și tu ai fost de acord cu tot, iar acum cer ceva de la mine. Iana nici măcar nu a reușit să găsească cuvintele pentru a descrie sentimentele ei și stătea, neputincioasă, cu mâinile lăsate. Ei bine, în general, Iana, hai să păstrăm relația așa cum a fost până acum, a spus băiatul conciliant. Nu mă bag în viața ta personală, iar tu, în consecință, nu te bagi în a mea. Spunând asta, Leonid și-a luat geanta, a scos-o pe Iana din apartament și, după câteva secunde, deja sărea pe scările în jos, sărind peste una sau două trepte. Era greu pentru fată să se împace cu un astfel de răspuns. De fapt, acesta era un refuz, dar și mai greu a fost când câteva săptămâni mai târziu a descoperit că este însărcinată. Pentru Iana, aceasta a fost o adevărată șoc, deoarece înaintea ei se deschideau perspective strălucitoare de a obține o educație superioară și de a obține un loc de muncă bine plătit. Iar acum ce? Nu mai scutece și bodiuri? Și Leonid, cu siguranță, nu va fi încântat de viitoarea paternitate. În toți acești ani, Iana a reușit să-l cunoască destul de bine pe Leonid și, prin urmare, înțelegea că discuția pe care o aveau de purtat nu va fi ușoară. Fata a amânat cât a putut conversația neplăcută, dar într-o zi a avut ocazia să-i mărturisească lui Leonid totul. El era foarte agitat, stând acasă, cântând la chitară și nici măcar nu ieșea din apartament. Ce înseamnă că ești însărcinată? A întrebat el indiferent pe Iana, când ea s-a ridicat în fața lui și i-a spus totul. Asta înseamnă, a răspuns fata, la care deodată îi dispăruse cheful de a-i face surprize romantice. Câteva secunde, Leonid a privit-o pe vecină, dar în același timp, și prin ea. Era evident că se gândea intens. Ești sigură? A întrebat băiatul. Pentru că, dacă mai ai îndoieri, nu te teme, spune adevărul. E sigură, a spus Iana încet și solemn. Dacă vrei, îți pot arăta testul cu 2 linii groase. Nu e nevoie de test, a făcut băiatul un gest speriat cu mâna. Știi,
E atât de neașteptat, încât nu știu ce să spun. Spune-mi deja tot ce gândești. I-a propus Iana, a urmat câteva minute de tăcere incomodă, oarecum lipicioasă, iar apoi Leonid a spus, cum i s-a părut Ianei, cu bucurie. Hai să ne căsătorim atunci? Serios, hai să ne căsătorim. Dacă înțeleg bine, când aduci certificatul de la consultanța feminină, ne vor căsători imediat? Iana se temea să creadă propriilor urechi. Voia și, în același timp, se temea să audă asta. Nu putea să aibă încredere în sine acum. Poate că a înnebunit și totul îi se pare. Poate că e doar o nebunie sau un vis fericit. Nu poate fi așa în viață, încât Leonid să fie de acord. Ce? Vorbești serios acum? A întrebat fata și și-a retras capul în umeri. Era pregătită pentru ca Leonid să râdă acum și să spună că a glumit. Vorbești serios? Leonid a aruncat chitara deoparte și a privit-o foarte atent și chiar cu o privire de evaluare. Hai să ne căsătorim. Vom trăi ca soț și soție. Dacă vom avea un copil, atunci asta este un motiv serios pentru căsătorie. În loc să se gândească bine la perspectivele unei astfel de căsătorii și să se întrebe de ce Leonid a devenit atât de cooperant, Iana s-a bucurat foarte mult. Ea deja își imagina soarta amară a unei mame singure și deodată s-a dovedit că, de fapt, va naște un copil în căsătorie legală. Bine, Iana, du-te la tine, draga mea, a spus Leonid într-un mod foarte bâlând. Iar eu, între timp, mă voi gândi ce se poate face. Iana a ridicat din umeri și s-a dus în apartamentul ei de peste perete. Desigur, s-ar fi putut face totul mult mai romantic, dacă Leonid ar fi vrut. Putea să se pună în genunchi, să-i aducă măcar o floare cu o petală. În cinstea cererii în căsătorie, așa să spunem. Dar și pentru ceea ce s-a întâmplat acum, era fericită. Nici nu se aștepta Iana la un astfel de rezultat. Totuși, nu a durat mult ca fata să fie fericită ca logodnică. Mirele nu se îngrijea prea mult de petrecerea timpului împreună, așa că Iana îl vedea pe Leonid doar întreagăt. El doar a precizat că Iana va merge la consultanța feminină pentru certificat, iar altceva părea că nu-l interesa. Dar, într-o zi, mama lui a apărut pe pragul Ianei. Era evident din prima privire că Elena Genadievna era nemulțumită de ceva. A intrat în apartament și s-a uitat furios la fată. Nu pot să înțeleg ce fel de proastă ești. A început ea să țipe la Iana fără motiv. Ce? Ai decis să-l bagi pe Leonid în cap? Și cine te va întreține? E puțin că un neisprăvit stă pe gâtul meu. Acum vrei să te așezi și tu acolo? Și copilul tău vrei să-l pui pe mine, da? Această întrebare ei și Leonid nu o discutaseră niciodată, așa că Iana s-a simțit jenată. Înțelegea că Elena Genadievna trăiește modest și că, cu siguranță, nu-i va face plăcere să întrețină încă două persoane. Cu atât mai mult, Leonid se căsătorea atât de devreme. Nu-ți face gris, vom rezolva cu siguranță ceva. Părinții mei ne vor ajuta, a spus fata conciliant. În loc de un răspuns, Elena Genadievna a scârțâit disprețuitor. Nu te crede mai deșteaptă decât toți, a spus femeia după câteva minute. Ai încă timp să rezolvi această problemă. Așa că du-te și rezolvă-o. Crede-mi pe experiența mea, draga. Pentru toată lumea va fi mai bine dacă acum nu te vei plânge și vei face totul corect și bine. Ce vrei să spui? A privit-o Iana cu ochii mari. Dacă ai ajuns la o vârstă la care te culci cu băieți, ar trebui să înțelegi ce poți face cu consecințele greșelii tale, a spus-o vizitatoarea cu fermitate. Noi și Leonid vrem acest copil, a încercat Iana să-i transmită viitoarei bunici adevărata stare a lucrurilor. În răspuns, Elena Genadievna a râs tare și vesel. Și ești atât de proastă încât ai crezut? Înțeleg că ești foarte credulă, dar nu până la acest punct. Leonid a făcut niște prostii în tehnicul lui. El și băieții au intrat în atelier noaptea și au furat de acolo niște mărunțișuri pentru vânzare. Mărunțișuri sau nu, dar valorează destul de bine. Acum îi amenință un proces și o condamnare. Așa că a decis să-l înduioșeze pe judecător, spunând că este căsătorit și că soția lui așteaptă un copil. Nu-i trebuie deloc, iar copilul tău nu-i trebuie nici lui. Iana s-a oprit, ca și cum ar fi fost lovită de fulger. Nu cumva, tot acest timp, Leonid a fost interesat doar de posibilitatea de a scăpa de urmărire. Și ce să fac acum? A murmurat fata, simțind privirea neclintită a Elenei Genadievna asupra ei. În loc de un răspuns,
Femeia i-a înmânat un plic. Un simplu plic alb, în care, la o privire rapidă, s-au descoperit bancnote. Du-te la doctor și rezolvă această problemă, cât mai ai ocazia, i-a sfătuit ea. După cum înțelegi, nu voi putea întreține nici pe tine, nici pe viitorul meu nepot. Dar Leonid poate lucra singur, a murmurat Iana, încă rezistând și nevrând să accepte noua realitate. Leonid nu va fi aici, a tăiat femeia la fel de necompromis. Am convenit, el pleacă la tatăl său. Procesul este proces, dar cu asta se poate rezolva ceva. În ultimă instanță, voi negocia cu tehnicul, voi compensa totul și voi face astfel încât să-și retragă plângerea. Dacă fiul meu va rămâne aici și va continua să se amestece în această companie, atunci, înțelegi, nu va avea viață. Nu voi putea să-l susțin mereu, așa că am decis să-l trimit departe. Soția și copilul vor fi o povară pe gâtul lui, așa că, scuză-mă, nu va fi nicio familie până când el nu va putea sta ferm pe picioarele lui. Căci, cine știe ce s-ar putea întâmpla? Tu vei pleca apoi, iar eu voi rămâne cu el până la pensie. Observând că fata se pregătește să plângă, vizitatoarea a adăugat. Draga mea, fiecare trebuie să-și rezolve problemele singur. Eu voi rezolva problemele fiului meu, pentru că îl iubesc. Dar nu voi permite să te agăți de gâtul copilului meu și, în cele din urmă, să-l duci la închisoare. Acum ești deprisos în viața lui. Este clar? Spune-i mulțumesc că îți dau bani și nu te trimit la un abator gratuit, unde îți vor smulge uterul împreună cu fătul. Elena Genadievna a vrut să mai spună ceva, dar s-a răzgândit. S-a uitat pentru ultima dată la Iana, care era distrusă de durere, s-a întors, s-a asigurat că fata ține bine plicul în mână și a ieșit din apartament. Nu mai avea nimic de făcut acolo. Fără să simtă sub ea pământul și fără să vadă din cauza lacrimilor care i acoperiseră ochii, Iana a reușit cu greu să ajungă la pat. Fata a căzut pe el, a lovit de câteva ori cu pumnii perna pufoasă, s-a înfășurat în pătură și a dat frâu liber lacrimilor. Visele despre o viață fericită alături de persoana iubită s-au risipit acum ca un castel de cărți în bătaia unui vânt ușor. Căci ea reușise să creadă că este cu adevărat iubită, că este cu adevărat necesară. Plicul alb cu bani zăcea lângă pat, inutil și uitat. Iana se temea chiar să se uite în acea direcție. Leonid a dispărut cu adevărat din apartamentul vecin, ca și cum nu ar fi fost niciodată. Numai Elena Genadievna umbla prin curte, mândră, cu umerii drepți și fără să-și coboare privirea. Se părea că se mândrea că a reușit să-și salveze fiul de închisoare și de căsătorie. Părinții Ianei, desigur, erau îngroziți, pentru că atunci când fiica le-a mărturisit despre situația ei interesantă și a spus că nu va avea soț, erau gata să facă orice. Tatăl a vrut să se apuce de curea pentru prima dată în viața lui, dar mama a observat cu rațiune că e prea târziu să-și mai duce fata cu cureaua, căci a crescut deja. Acum nu mai sunt vremuri ca înainte, cumva o vom crește, spunea mama cu o voce calmă, deși se uita la fiica ei cu dezaprobat. Ce să facă acum, dacă fata nu s-a păzit? Mai mult decât dezaprobarea părinților, Iana era ucisă de absența persoanei iubite alături. Așa visa să aleagă împreună cu Leonid căruciorul și pătuțul pentru viitorul copil, să meargă împreună la ecografie și să organizeze o petrecere de gen. În schimb, totul trebuia să facă singură. S-a înscris la consultanța feminină, a aflat la universitate tot ce avea nevoie pentru a obține o vacanță academică, încercând, pe cât posibil, să preia treburile casnice, pentru ca tata să nu se supere prea tare. Iana nici măcar nu s-a gândit la avort. În primul rând, a știut întotdeauna că primul avort este plin de consecințe neplăcute, iar în al doilea rând, până se va judeca, deja avea 12 săptămâni. Fata dorea ca acest copil să vină pe lume. Poate că, cândva, Leonid își va schimba punctul de vedere și vor fi împreună? Căci, nu va fi veșnic Elena Genadievna să-l protejeze și să-l acopere și, în același timp, să-i comande fiul. Aceste gânduri le-a exprimat cumva mamei. În răspuns, femeia, îmbrățișându-și fiica, a spus cât mai bâlând: dacă Leonid ar fi vrut să apară, ar fi făcut-o neapărat. Nu a plecat în alt univers, unde locuiește tatăl lui. În alt oraș? Acolo se află el. Și își amintește foarte bine numărul tău. Pur și simplu nu ai nevoie de el. Așa se întâmplă. Iana, așa se întâmplă. Din păcate. Iana se gândea constant că ar fi bine să schimbe totul. De exemplu,
Dacă în acea seară nefericită nu ar fi mers să-l caute pe Leonid, ci ar fi stat acasă să se pregătească pentru cursuri, nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat. Și dacă ar fi început să se întâlnească cu un băiat bun din grupa ei, totul ar fi fost minunat. Cu cât Iana înțelegea mai bine că ea însăși, cu mâinile ei, și-a săpat o groapă, cu atât mai greu îi devenea. În special, când termenul sarcinii depășise jumătatea și trebuia să se gândească dacă va putea termina studiile după naștere. Totuși, viața fetei s-a schimbat din nou și nu în bine. Nimic nu prevestea nenorocirea, dar într-o zi Iana s-a trezit într-o baltă de sânge. În prima minută, s-a gândit chiar că acesta este coșmarul care o bântuia de câteva nopți la rând, dar apoi a realizat, se întâmplă cu adevărat. Iana a strigat, mama a alergat din camera vecină, a chemat ambulanța și fata a fost dusă la maternitate, dar, din păcate, nu s-a putut salva sarcina. Acum, fata simțea vinovăția pentru că acest copil a plecat de lângă ea. Poate că nu l-a dorit suficient de mult? Sau poate că fiul ei viitor, la maternitate i-au spus că aștepta un băiat, s-a supărat pe relația tatălui său? Sau poate că pur și simplu nu trebuiau să devină părinți? Așa sau altfel, detașarea completă a placentei la 21 de săptămână nu a lăsat copilului nicio șansă. Iana a terminat cu succes universitatea. Mai mult, a obținut diplomă cu distincție și o jumătate de duzină de oferte de muncă. Acest lucru a fost posibil pentru că, în loc să umble la întâlniri, așa cum făceau colegiile ei, fata a muncit din greu. Trecutul i-a lăsat cicatrici prea adânci. Iana era sigură că, cel puțin până la 30 de ani, nu se va uita în direcția unui bărbat, pentru că nu avea ce altceva să aștepte decât dezamăgire. Fata s-a convins că este ghinionistă și urâtă. Și un bărbat poate profita de ea doar într-un singur mod, foarte concret. Iar consecințele acestor întâlniri le va suporta singură mai târziu. Așa că, pentru a nu se dezamăgi, Iana s-a dedicat mai întâi studiilor, apoi muncii. S-a angajat să lucreze într-o firmă bună, care avea o reputație solidă, și nu a rămas acolo pe funcții de început. După 2 ani, Iana a obținut prima promovare, iar după 1 an și jumătate a devenit șefa departamentului, după ce șeful anterior s-a pensionat. Tânăra lucra fără zile libere și aproape fără sărbători. Era dispusă să se descurce fără concediu și întotdeauna își oferea sprijinul conducerii. O iubeau, o apreciau, dar nu o înțelegeau. Iana Sergivna, ar trebui să-ți întemeiezi o familie, îi spuneau tinerii. Ești atât de tânără și deja aproape la vârful carierei. Nu-ți dorești un soț, copii? În răspuns, Iana doar zâmbea semnificativ. Cândva, îi dorea foarte mult un soț și un soț bine definit și acel copil pe care l-a purtat atâtea săptămâni în inimă. Acum nu mai voia. Probabil că s-a săturat. Avea nevoie de carieră ca garanție că va sta întotdeauna ferm pe propriile picioare și că nimeni nu o va putea umili și călca în picioare. Veniturile tinerei femei impresionau. De mult timp nu mai locuia cu părinții. Prima achiziție a Ianei, făcută aproape imediat după venirea la firmă, a fost o mică garsonieră într-unul dintre noile blocuri din capitală. Apoi, după ce a reflectat bine, fata s-a extins la un apartament cu 3 camere, pentru care a plătit ipoteca în ritm rapid timp de 5 ani. Acum, în acest mod, avea 2 apartamente, o mașină luxoasă și un garaj în centru. Totul pentru confortul și viața plăcută. O adevărată visare. Iana s-a temut întotdeauna în adâncul sufletului său să nu devină din nou acea fetiță respinsă și inutilă, așa că a continuat să atingă noi și noi înălțimi cu o anumită fervoare și interes sportiv. Întotdeauna îi era puțin. Recunoaștere, realizări, importanța proprie. Muncea pentru numele ei, pentru reputația ei, fără odihnă. Trecând pragul vârstei de 30 de ani, tânăra a încetinit puțin cursa carierei și a început să fie mai atentă la viața ei. Acum își permitea să ia concediu, deși exclusiv pentru a zbura într-o nouă țară, unde nu fusese niciodată. Paris, Milano, Barcelona, Londra și Calcuta, Iana nu obosea să încerce lucruri noi. În sezon, zbura pentru vacanțe la plajă, iar după încheierea acestuia, pentru shopping în una dintre capitalele europene. Tânără și liberă, deschisă și pregătită pentru risc, știa că la muncă este un exemplu și un canon de comportament în sala de judecată. Colegii se comparau cu ea, iar conducerea era gata să se roage ca Iana să accepte să preia un nou caz. Acceptul ei în aproape 100% din cazuri însemna că va câștiga cazul pentru client. Cumva, fără să-și dea seama,
Viața personală a tinerei s-a stabilizat. În timpul unei vizite într-un cartier îndepărtat al orașului, Iana s-a întâlnit cu un avocat care lucra la un alt caz. Au fost nevoiți să aștepte împreună lângă cancelarie, iar subiectele comune de discuție nu au întârziat să apară. Băiatul s-a prezentat ca Egor, iar recepția și neprimirea pe care Iana o oferea nefericiților curtezi, din obișnuință, pentru a nu le cădea în ochi, nu l-au speriat. Egor a reușit să obțină numărul de telefon al fetei, care avea un parfum scump și un zâmbet fermecător. Iana a tremurat și a spus cifrele dorite, deși nu plănuia o relație. Dar te avertizez, tânărule, că poveștile de dragoste nu mă interesează, a spus Iana. Pe primul loc pentru mine este construirea carierei și tot ce este legat de aceasta. Ei bine, și foarte bine, a reacționat Egor, dintr-un motiv oarecare. Sunt sigur că este mult mai plăcut să discutăm strategia și tactica desfășurării unui caz în condițiile unei cafenele confortabile. Nu crezi? Egor a ales într-adevăr o linie de comportament neobișnuită. El o invita pe Iana la întâlniri, iar dacă observa că fata începe să se plictisească, schimba discuția pe subiecte de afaceri. Se certau mult între ei cu privire la tot ce se întâmpla în sala de judecată și, treptat, deveneau din ce în ce mai apropiați. Așa, încet și fără să-și dea seama, Egor a reușit să facă ceea ce nu reușiseră mulți înaintea lui. S-a apropiat de inima Ianei și a devenit pentru ea cineva mai mult decât un simplu coleg cu care poți ieși la o cafea în timpul pauzei. A devenit apropiat și familiar. Egor a decis că, dacă vrea să fie original, trebuie să fie în toate. Pentru că, cu Iana, relațiile lor mergeau bine, dar până la întâlniri complete și discuții despre dragoste mai era mult. O anumită atracție, pe care o simțeau amândoi, nu putea fi ascunsă sau ascunsă. Dar fata se temea să meargă mai departe. Egor nu știa, dar simțea instinctiv că în trecutul acestei mândre frumuseți există ceva ce îi era neplăcut să-și amintească. Și era legat tocmai de dragoste. Căsătorește-te cu mine, a spus odată Egor, când ei doi stăteau pe terasa unui restaurant bun din centrul orașului. Aveau 2 ore, timpul pentru care instanța a anunțat o pauză, și trebuiau să se întoarcă în sală la timp. Ce? Scuză-mă? Nu a înțeles fata. A ridicat privirea de la meniu, care era ingenios decorat în formă de șemineu cu flăcări arzătoare, și și-a aranjat o suviță de păr care ieșise din coafura impecabilă. Ce ai spus? Am ratat. Vreau să fii soția mea, a repetat răbdător Egor, dar de ce atât de brusc, atât de abrupt? Tânărul a observat cum privirea acestei mândre și inaccesibile frumuseți s-a agitat, cum buzele acelei care se specializa în crime și putea discuta calm despre dovezile materiale găsite la locurile crimelor au tremurat, cum fața Ianei, care părea o masă de piatră, a devenit palidă. Săraca de tine! I-a scăpat! Ai suferit! Nu-i așa? Nu te teme! Totul va fi bine! Trebuie doar să accepti. Bine? Iana a acționat de parcă ar fi fost într-un vis. A dat încet din cap în semn de aprobat, iar un zâmbet timid i-a atins buzele. Nu așa. Deloc așa își imagina ea această propunere fermecătoare de căsătorie. Aceste cuvinte dorite ar fi trebuit să fie spuse cu o altă voce și în alte circumstanțe. Dar acum ce mai contează? Totul a ieșit bine. Există ea și există Egor. Bine, voi fi soția ta. A spus încet și a închis ochii. Lacrimile sărate și arzătoare au început să-i curgă pe fața Ianei. Nu se gândea că va auzi vreodată această cerere. A ținut oamenii la distanță în mod conștient, pentru a nu mai suferi vreodată această durere. Dar a apărut cineva pentru care armura ei bine construită s-a dovedit a fi o ficțiune, o iluzie, o miraj. Ca hipnotizată, Iana a ieșit din restaurant și a mers după Egor, care o conducea cu încredere de mână, la oficiul de stare civilă, care se afla pe partea opusă a străzii. Au depus cererea astăzi, pentru că băiatul știa. Iana se va reveni și îi va refuza. Va inventa 100, nu, 1000 de motive pentru care acest lucru este imposibil. Și îi va refuza. Trebuie să lovești fierul cât este fierbinte. Egor era un băiat simplu, care a depus multe eforturi pentru a deveni de succes în domeniul său. Provenind dintr-o familie foarte modestă, știa prețul fiecărui cuvânt și fiecărei acțiuni. Și el, ca un fluture atras de foc, era atras de Iana, ea îi stimula imaginația și îi fierbea sângele. O considera premiul său principal, cea mai semnificativă victorie. Cazul pe care tânăra femeie îl gestiona, l-a câștigat cu strălucire. A fost o nouă victorie pentru Iana,
O nouă contribuție zgomotoasă la cariera ei. A obținut o sentință de achitare, iar ea era gata să fie purtată pe brațe. Oare știa tânăra femeie că în același timp, când camerele video și obiectivele bloggerilor îi surprind fața în prim plan, undeva departe, ochi străini, dar atât de familiari, o privesc cu atenție? O examinau cu atenție, poate chiar prea mult, iar imparțialitatea nu era prezentă. Jana nu se consideră o persoană puternică sau o celebritate, dar, cu toate acestea, căsătoria ei cu un avocat promițător nu a trecut neobservată nici în mediul bloggerilor, nici printre colegi. Este nunta anului. Răsunau felicitările din toate părțile. În mare măsură, acest lucru se datora reputației Janei ca persoană care, cu o perseverență de neclintit, își construiește cariera, fără a aloca timp pentru relații personale. Împărtășește-ne secretul succesului. Îl rugau pe Egor, fie în glumă, fie serios. Cum ai reușit să treci prin armura ei? Dar Egor doar zâmbea în răspuns. Nu putea să le povestească tuturor întâlnirilor despre povestea lor de dragoste neobișnuită. Ei bine, acum sunt fericiți. Egor a umplut până la refuz 2 cupe înalte cu șampanie spumantă și i-a oferit una dintre ele tinerei sale soții. Stăteau pe logie și savurau vinul, observând cum luminile marii orașe se clipeau în jos. Și eu sunt fericită. Jana se mira singură, pentru că pentru prima dată de la trădarea lui Leonid simțea. Ea spune adevărul. Nu minte, nu se preface, nu înșală, ci spune adevărul pur. Este fericită cu acea fericire calmă și liniștită, care acoperă doar o persoană care a îndurat mult și a suferit mult. Fericită pe bună dreptate. Tinerii căsătoriți au decis că nu au de ce să se grăbească și, prin urmare, au continuat să ducă același stil de viață bogat și lipsit de grabă la care se obișnuiseră înainte de căsătorie. Afaceri și negocieri, construirea carierei și ședințe continuau să ocupe întreaga minte și imaginația Janei. Numai că acum era lângă ea o persoană gata să ajute și să-i ofere sprijinul. La prima aniversare a căsătoriei, Egor și Jana au mers în Alt, la o stațiune de schi mondial cunoscută. Tânăra femeie își descoperea treptat capacitatea de a iubi. Cu fiecare zi, învăța tot mai mult să aibă încredere în lume și să trăiască în armonie cu ea. Egor o ajuta cu plăcere pe soția sa în acest sens și era la fel de fermecat de ea, ca și cu un an în urmă. Pentru noi. A ridicat el cupa în prima seară de ședere la stațiune. Pentru ca toate visele noastre să devină realitate. În loc de un răspuns, Jana s-a plecat cu buzele către buzele lui și a pierdut imediat capul din cauza valului de emoții care o copăleșea. Egor știa să o excite cu o singură atingere, o singură adiere a respirației pe gât, o singură aluzie că îmbrățișările pot avea o continuare minunată. Și totuși, trecutul nu o elibera întotdeauna din strânsoarea sa. Stând pe cearceafurile de mătase albă în bungaloul spațios, privind cum becurile din ghilande se clipeau între ele, bucurându-se de căldura focului viu din șemineu, Jana se întorcea totuși mental acolo, înapoi, în cămăruța strâmtă, unde a fost prima dată aproape de un bărbat. Amărăciunea și rușinea îi inundau sufletul în acele momente. Hai să facem un copil. Egor s-a ridicat pe cot și cu o plăcere vizibilă o privea pe Jana, cum părul ei lung se împrăștie pe pernă. Ea nu a răspuns imediat. Probabil că informația despre prima ei sarcină era singurul lucru pe care Jana l-a ascuns de Egor, pur și simplu considera că este prea personal, prea intim. Dar acum totul va fi diferit. În acest lucru tânăra femeie era sigură. Cu plăcere, dragul meu. Jana s-a întors către soțul ei și l-a răsplătit cu unul dintre cele mai fermecătoare zâmbete ale sale. Cât de multă căldură și lumină ai în tine, a spus Egor cu admirație, apropiindu-se cu buzele de pielea de pe umărul soției. Ești pur și simplu strălucitoare. Este incredibil. Frumusețea este în ochii celui care iubește. A râs Jana cu acel râs profund care întotdeauna îl excita pe Egor. Îmi place că în tine există un fel de mister, o adâncime neexplorată, i-a mărturisit soțul. Și în același timp te cunosc pe de rost. Nu ai pete întunecate în biografie, nu ai capcane ascunse. Ești deschisă și toată a mea. Da, Egor, tânăra femeie, a fost de acord cu el, încercând să nu se uite în direcția lui. Totuși, avea un secret. Un secret pe care nu putea să-l amintească fără să tremure. Este interesant ce s-ar fi întâmplat dacă Egor ar fi aflat că ea a purtat deja un copil în inimă și nu i-a spus despre asta. Desigur, ar fi putut să-i mărturisească chiar acum, dar de ce să răscolească trecutul?
Iana se temea de reacția soțului la astfel de revelații. 2 săptămâni la stațiunea Montana au trecut neobservate, iar tinerii s-au întors în cercul familiar al capitalei gri. Numai că acum aveau un scop comun, un vis comun, unul pentru amândoi. Iana simțea că de data aceasta totul va fi diferit și sarcina ei va fi cea mai fericită perioadă pentru ea. Iana, vocea mamei la telefon, i s-a părut tinerei femei prea neobișnuită. Îngrijorată. Poate? Iana, trebuie să vorbim. Când poți veni? Iana Sergivna, au venit documentele pentru expertiză, a răsunat din selector. Cum nu la timp? De ce totul se adună întotdeauna simultan? Nu poate să se rupă. Mama, ce s-a întâmplat? A încercat să-și dea vocea o notă de îngrijorare corespunzătoare ocaziei și în același timp deja răsfoia documentele aduse de secretară. Trebuie doar să vii. Iana. Vocea mamei nu prezicea nimic bun. Vino doar. Vom vorbi acasă. Iana nu iubea astfel de cereri. Considera că astfel de apeluri sunt caprici ale mamei, dar, cu toate acestea, nu putea să le ignore. Bine, a spus tânăra femeie scurt la telefon. Voi veni cât mai curând posibil. Bine. Grăbește-te, fetița mea, a răspuns aceasta, iar ceva în vocea ei a făcut-o pe Iana să se îngrijoreze. Știa bine că mama ei și-a dat seama că ceva nu este în regulă. Dar la telefon nu va spune nimic. Iana nu avea altceva de făcut decât să-l sune pe soțul ei și să-i spună că va întârzia la cină, pentru că va merge la părinți. Hai să te duc, a propus imediat Egor. Nu vreau să te plimbi singură pe străzile întunecate. Asta era tot el. Egor îi era întotdeauna ușor să aibă grijă de ea, iar Iana considera această grijă ca pe un lucru faieresc. Nu, dragul meu. Cu un zâmbet bâlând, deși nu putea să-l vadă acum, a răspuns tânăra femeie. Va fi mai bine dacă merg acolo singură. Nu te îngrijora, totul va fi bine. Abilitatea de a trece instantaneu de la un gând la altul, dobândită în urma unei practici îndelungate, a ajutat-o pe Iana să termine liniștită ziua de lucru. O jumătate de oră mai târziu, după ce ușile biroului ei s-au închis în urma ei, Iana ieșea cu o emoție specială în scara familiară, cunoscută în detaliu. Îi propusese destul de des părinților să se mute de acolo, de când a început să câștige și să-și gestioneze banii. Putea să le ofere condiții mult mai bune decât un apartament cu 2 camere într-un bloc dintr-un cartier de dormit. Cu toate acestea, mama și tata refuzau de fiecare dată, iar Iana le respecta alegerea. Salut, draga mea! Mama a sărutat-o pe Iana în hol și a observat cum fata ei a devenit mai frumoasă. Ești pur și simplu o plăcere de privit. E minunat că căsătoria te face atât de fericită. Dar unde este tata? A întrebat Iana, trecând în cameră. Tata întârzie puțin la muncă și asta e foarte bine, a spus mama, punând accent pe ultimul cuvânt. Fetița mea, înțeleg că ești o persoană foarte ocupată și nu te-aș fi rugat să vii aici fără un motiv excepțional. Înțelegi că nu este doar o capriciu de-al meu, te-am rugat să vii, nu-i așa, draga mea? Hai să lăsăm introducerile. Mama. Iana a început să se îngrijoreze. Înțelegea că mama nu face un lucru bun cu o astfel de introducere. Probabil că îți amintești. Câteva secunde, femeia a tăcut, privind în jos, apoi a ridicat privirea și a continuat. Știu cu siguranță că îți amintești de Leonid. Și de mama lui, Elena Genadievna. Îți amintești și de ea, nu-i așa? Despre ei vom vorbi. Desigur, îmi amintesc. Iana a ridicat din numeri indiferent. Cine ar fi știut câte lacrimi a vărsat pentru acest Leonid? Cât de dureros i-au rămas în memorie ultimele cuvinte ale mamei lui, când i-a dat acel alb conținut. Cel mai interesant este că banii din acel plic au rămas și acum. Iana l-a păstrat într-un dosar separat, ca o dovadă vizibilă a josniciei și ticăloșiei umane. Dar nu se gândea că va mai auzi vreodată despre acești oameni. Cel puțin, nu atât de curând. După ce Leonid a plecat, mama lui a vândut apartamentul și a plecat și ea. A spus Iana cu voce tare, ca și cum ar fi amintit mamei evenimentele din anii trecuți. Nu m-am gândit că vor apărea din nou. Credeam că nu ne vom mai aminti de ei niciodată. Ei bine, desigur, nu mai locuiesc acum în vecinătate, dar, cu toate acestea, Elena Genadievna a venit ieri. Fără să-și ridice privirea, a spus mama. Iana, are cerințe foarte clare față de tine. Vrea ceva de la tine. Ce spuneți?
Tânăra femeie a început să râdă. Deci, Elena Genadievna are acum cerințe față de mine? Ciudat. Ce anume? Poate că vrea să mă trimită din nou la avort, pentru că am rămas însărcinată cu fiul ei? Ah, nu are această posibilitate. Atunci ce altceva îi mai trebuie? Nu a vrut să vorbească cu mine. Mama a dat din cap. Mai degrabă, nu a vrut să vorbească cu mine despre asta. La început, știi, a sunat la ușă. Am deschis, iar noi am vorbit pur și simplu, ca două prietene vechi. Până la urmă, am fost cândva vecini. Apoi a spus că are nevoie neapărat de numărul tău de telefon și că, dacă nu îl dau, îl va găsi singură, dar într-un mod care nu îți va plăcea. A spus că are o afacere importantă cu tine. Numărul nu i l-am dat. Desigur. Atunci a lăsat numărul ei și ți-a spus să o suni neapărat. Elena Genadievna și a spus sunt cuvinte care nu ar trebui să stea în aceeași propoziție. Am corectat-o mecanic pe mama. Cu toate acestea, o singură privire la femeie era suficientă pentru a înțelege. Mama este foarte îngrijorată și îngrijorată. Din punctul de vedere al tinerei femei, ea și Elena Genadievna se aflau acum în categorii complet diferite. Ea era un avocat de succes, căruia îi se asculta fiecare cuvânt și la care se ținea cont în deciziile sale. O mamă neîmplinită, o persoană care s-a pierdut undeva pe întinderile vaste ale țării, despre care nu a auzit nimic de atâția ani. Acum Iana are un soț iubit. În curând, dacă totul decurge bine, va avea un copil, cariera ei va merge în sus, așa că Elena Genadievna nu putea să o amenințe cu nimic. Și doar rugăciunea din ochii mamei nu-i permitea Ianei să se ridice și să plece. Bine, dă-n acest număr de telefon. Voi vedea ce se poate face. Iana a întins mâna și a primit o bucată dreptunghiulară de hârtie, pe care erau scrise cifrele cu o caligrafie neglijentă. Suprimând dorința de a o suna imediat și de a auzi de ce avea nevoie de ea această femeie ciudată, Iana a mai stat de vorbă cu mama timp de 15 minute, apoi a spus că trebuie să se întoarcă acasă, s-a ridicat și a plecat. În mașină, o tenta și să sune numărul Elenei Genadievna, dar a decis că stăpânirea de sine este una dintre cele mai importante calități pe care trebuie să le aibă un avocat de top. Îi va fi de folos și acum. Nu mai era nevoie să alerge după această femeie capricioasă. Dacă mama lui Leonid ar fi susținut-o la vremea respectivă, atunci, desigur, nu ar fi existat acum o persoană mai recunoscătoare decât Iana și având în vedere cum s-au desfășurat relațiile lor în realitate, nimeni nu datorează nimănui nimic, nu-i așa? Egor a observat că astăzi soția sa este neobișnuit de gânditoare. Știa că uneori Iana era cuprinsă de atacuri de melancolie neagră și, în astfel de momente, încerca pur și simplu să o ajute fără să fie observat. Așa că, și astăzi, observând că iubita sa privește trist în față, bărbatul a pus pe masă o ceașcă de ceai fierbinte și a spus: "Soarele meu, dacă vrei să împărtășești ceea ce te îngrijorează, sunt întotdeauna aproape și întotdeauna cu tine. Ei bine, dacă nu vrei, eu sunt în salon. Vino, draga mea." Iana a dat doar din cap întreagăt. Mâna tinerei femei s-a întins din nou spre telefon, dar s-a oprit din nou. Nu era încă timpul. Îi va face pe Elena Genadievna să aștepte. Numai în dimineața următoare, asigurându-se că următoarele 30 de minute sunt complet libere, a sunat numărul dorit. A sunat și, din primele secunde, parcă s-a întors în trecut. "Bună!" Iana Elena Genadievna a răspuns instantaneu, de parcă aștepta doar apelul tinerei femei. "Bună!" a salutat ceremonios fata. "Spuneți-mi, vă rog, de ce ați căutat să luați legătura cu mine? De ce ești atât de directă?" A început să o convingă Elena Genadievna. "Poate ne întâlnim și povestim, ca odinioară? Îți amintești, îți plăcea foarte mult conserva mea de casă și veneai mereu în vizită. Eu coceam chifle cu gem de caise, tu și Leonid vă așezați la masă, și atunci, cu permisiunea ta, hai să trecem la subiect." M-am bucurat că, datorită muncii în instanță, știa să răspundă cu o ușurință neobișnuită la astfel de atacuri verbale. "Ei bine, la subiect, așa la subiect." Atunci, tonul femeii de la celălalt capăt al firului s-a schimbat. "Mi-aș fi dorit foarte mult să discut cu tine, ca în vremurile bune, dar se pare că oamenii au dreptate când spun că atunci când cineva se ridică sus, nu mai poți ajunge la el. Și cu cât te ridici mai sus, cu atât va fi mai greu să cazi, nu-i așa? M-ai căutat doar cu un singur scop, să împărtășești cu mine această informație incredibil de valoroasă?"
Iana a început să-și piardă răbdarea. De fapt, de ce ar trebui să-și piardă timpul cu o discuție inutilă, când mai are o grămadă de muncă? Bine, Iano, hai să vorbim repede și la obiect. Între timp, Elena Ghenadievna și-a continuat discursul. Așa cum îți amintești, am un fiu, pentru care tu, la vremea respectivă, aveai o slăbiciune. Leonid, îți amintești, nu-i așa, draga mea? Leonid, Leonia, Leoni, așa cum îi plăcea să fie numit, iar ea, proasta, se supunea. Leonid cu chitara, ei în parc, ei într-o baracă abandonată din parc, ei aproape, ei împreună. Iana s-a concentrat pe condus și a răspuns cât mai calm posibil. Știți că așa ceva cu greu poate fi uitat, dar, vă spun sincer, nu am mare dorință să mă amintesc. Dar va trebui, draga mea. Doar că, emanând bunăvoință de la celălalt capăt al firului, a continuat Elena Ghenadievna. Pentru că Leonid are nevoie de ajutorul tău. A intrat într-o situație neplăcută, iar cine, dacă nu tu, un avocat popular, îl poate ajuta? Îmi cer scuze, dar în prezent nu accept cazuri noi, a spus ea, memorându-i cuvintele lui Tarabani Loian. În gând, voia să adauge cu totul altceva, că nu are de gând să colaboreze cu un trădător și un laș. Ei bine, nu te grăbi să refuzi, a început să o convingă femeia. Știi, avem și noi multe metode de convingere. Să începem măcar cu faptul că mama și tata tăi, spre deosebire de tine, trăiesc liniștiți, modest și nu au nevoie de probleme suplimentare. Și soțul tău actual, Egor, pare să fie un pic cam neputincios, nu-i așa? Crezi că îi va face plăcere să afle că soția lui iubit a avut avorturi tardive și că s-a plimbat prin subsoluri cu cine știe cine? Toți vor râde de tine, până la urechile căror oameni va ajunge această informație și vor avea dreptate. Așa că gândește-te, nu e mai bine să-l ajuți pe Leonid, altfel s-ar putea să ai probleme? Nu e deloc greu pentru tine. Nu a fost un avort, a fost o pierdere. Iana putea face față multor lucruri, dar nu și acestora. Amintirile erau prea dureroase. Prea multă nefericire purtau în ele. Asta vei încerca să explici fiecărui trecător, a spus femeia cu o voce mulțumită. Personal, nu te cred. Ești o criminală. Ai distrus nepoțelul sau nepoțica mea viitoare pentru ambițiile tale de carieră. Și nu mă voi sfi să spun tot ce știu despre tine. Se pare că ești un avocat de succes, dar de fapt ești o simplă aventurieră care a făcut o greșeală, sperând că băiatul o va lua de soție. Iar apoi, când a realizat că nu va funcționa, a ucis cu sânge rece copilul nenăscut. Așadar, ce zici? Vom colabora? Nu avem bani să plătim avocați străini, iar tu, așa cum știu, ești foarte bună. De vârf. Nu, nu și încă o dată nu. A strigat tânăra femeie și, simțind că își pierde complet autocontrolul, a apăsat cu forță pe pictograma telefonului roșu de pe ecran. Ce mizerie! Ce josnicie este această propunere! Gândul că ar putea să accepte. Speranța că va fi de acord să-l apere pe Leonid. Căci mama lui încăpățânată nu i-a cerut o favoare, rușinându-se și ascunzându-se. Nu a decis să acționeze cu tupeu, îndrăzneț și brusc, cu o încredere totală în câștigul viitor. Și a tras de păr această poveste. Iana știa că Elena Ghenadievna are de unde să obțină informațiile necesare. Au mulți cunoscuți comunii. Dar cât de josnic, cât de dezgustător. Iana s-a scuturat, de parcă s-ar fi murdărit cu ceva. Starea ei de spirit era complet stricat. Dacă ar fi fost vorba despre o persoană străină, avocatul din adâncul Ianei ar fi reacționat corespunzător. Al strânge pe șantajist de gât nu e oare o plăcere, cu adevărat? Dar, din păcate, avocații Iana au fost întotdeauna, cu excepția acestor situații. O durea și o speria. Chiar prea mult. Până la sfârșitul zilei de lucru, totul a fost în zadar. Nici măcar nu a mers la tribunal. S-a plâns de o durere de cap și a cerut asistentului să se ocupe de această problemă simplă, în general. Amintirile s-au aglomerat în ea, s-au învălmășit ca niște chimere, au început să fiarbă, ca apa clocotită. Îndrăznesc să o șantajeze din nou? De parcă în fața Ianei a apărut, în mod real, fața lui Leonid, așa cum l-a văzut ultima dată. Cu siguranță, el și mama lui râdeau de ea. Iată, vom arăta acestei fetițe din apartamentul vecin locul ei.
Secretara a adus în birou un platou oval alb cu prânzul. Tânăra femeie prefera să nu piardă timp cu plimbările la food-courtul din clădirea vecină și mânca direct la birou. Cateringul este o mare invenție în zilele noastre. A luat o furculiță în mână, a ridicat capacul de la recipientul cu supă care arăta apetisant și un atac de greață a cuprins-o pe Iana instantaneu. S-a simțit atât de rău, de parcă ar fi fost bolnavă de 3 săptămâni. Cu greu ridicându-se pe picioarele tremurânde, Iana a ajuns la fereastră. A deschis-o și a încercat să respire adânc aerul rece de afară. Oh, parcă s-a mai ușurat. Experimentele cu mâncarea pentru astăzi trebuiau să se încheie. Nu-i mai lipsea și greața pe lângă Elena Ghenadievna. Privind recipientul de plastic cu supă, Iana s-a gândit, iar apoi, imediat ce starea ei s-a îmbunătățit, a alergat cât mai repede la farmacie. Testele de sarcină, după cum se știe, rareori greșesc. Iată că acum Iana spera din toată inima că este însărcinată. Testul din mâinile ei îi arăta clar 2 linii. Trebuie să-i spun lui Egor, trebuie să le comunic părinților, trebuie să mă odihnesc mai mult și să mă gândesc cine ar putea prelua firma în timpul absenței mele. Ah, ce grijile plăcute! În mijlocul acestor griji și pregătirii cinei festive pentru viitorul tătic, Iana a uitat complet cauza stării ei proaste. Egor, când a aflat vestea, a fost incredibil de fericit. Și din nou, Iana a observat același contrast. Când i-a spus lui Leonid aceeași veste, nu era niciun indiciu de bucurie pe fața lui. Iar acum, când i-a spus lui Egor, se părea că era gata să pună întreaga lume la picioarele ei. Seara, adormind pe pieptul iubitului, Iana s-a gândit la nedreptatea vieții. Pe de o parte, e bine că totul s-a aranjat pentru ea. Soțul iubit, o muncă bună, carieră, un copil care va veni în curând. Dacă ar fi devenit soția lui Leonid, nu ar fi avut niciodată toată această splendoare. Pe de altă parte, dacă stai să te gândești, ar fi fost fericită. Fericită în micul ei univers. Cu aceste gânduri grele, tânăra femeie a adormit. Încă nu știa că ziua de mâine îi va aduce o surpriză și că trecutul va invada din nou prezentul. Egor a insistat ca tânăra femeie să înceapă să aibă grijă de ea și să se obișnuiască să trăiască altfel. A adus în dormitor un platou pe care se afla o cană de cafea, un croissant și o floare într-o mică vază din porțelan și a întrebat, poate că astăzi ar trebui să renunți la muncă? Nu poți face toate lucrurile. Vrei să merg eu la firma ta și să preiau ceva pe mine? Am timp. Ești un înger. A zâmbit sincer Iana, mă răsfeți prea mult. Uite, mă voi obișnui cu viața bună. Așa că obișnuiește-te, a fost răspunsul. Datoria mea, ca bărbat și viitor tată, este să te ajut în tot. Hai să începem. Bine, pentru prima dată în atâția ani, Iana s-a predat. Astăzi voi rămâne acasă și... S-a oprit pentru o clipă, iar Egor a întrerupt-o. Și vei sta pur și simplu întinsă și te vei odihni. Poate că, dacă te simți bine, vei merge în parc, te vei plimba, vei face câteva cumpărături ușoare la supermarket și mă vei aștepta pe mine, soțul tău iubit. Am înțeles bine. Cât despre ultima propunere, absolut corect, a râs Iana și l-a sărutat călduros pe soț. De îndată ce ușa s-a închis în urma lui Egor, tânăra femeie a început o activitate tumultoasă. A întocmit un meniu pentru cina festivă. Dacă astăzi stă acasă, atunci trebuie să-și întâmpine iubitul cum se cuvine. În plus, Iana a făcut ordine și a sortat lucrurile după spălare, ceea ce nu mai făcuse de mult timp. Hotărând că a făcut suficient pentru astăzi, s-a uitat cu un zâmbet mulțumit la munca ei și a plecat în cel mai apropiat parc, să respire aerul, să se bucure de soare și să se gândească doar la lucruri bune. Ei bine, cum merge viața, tânără? Iana a tresărit când, lângă ea, parcă din senin, a apărut această față. Leonid. Leonia. Stătea atât de aproape de ea, încât putea întinde mâna și să-i atingă obrazul. Neîngrijit, cu ochii adânciți, evident bolnav. Ochii roșii, de parcă nu dormise de mult. De ce stai ca o statuie? Leonid nu se caracteriza prin politețe. M-am așezat aici sub fereastra ta ca să te văd, nu ca să mă uiți la mine și să taci? Ce mai faci? Zic. Răspunde la întrebări. Iana a continuat să tacă. Modul în care a început conversația l-a făcut să înțeleagă. Nu va fi liniște. Trebuie să fugă. Cu orice preț. Poți să nu te uiți în jur, a chicotit Leonid,
arătându-i 2 rânduri de dinți cariați, dintre care unii lipsesc. Oricum nu vei scăpa. Am nevoie de un avocat ca tine. Din vechime, așa să spunem, nu te vei refuza prietenului tău cel mai bun și iubirii tale din viață. Nu mă vei face să-ți arăt ce am învățat în timp ce am fost închis? Altfel, să te ferești, draga mea, îți voi face rău. Iana părea că s-a transformat în piatră. Ce ar putea fi mai simplu? Să fugă de aici, să se ascundă, să ceară ajutor. Numai că ușile intrării erau departe, nu putea ajunge, iar oamenii, ca prin minune, păreau că s-au dispersat. Leonid era acolo, aproape. Și dintr-un motiv oarecare, Iana s-a simțit atât de speriată încât i-au tremurat genunchii. Iana s-a uitat în jur, speriată, și instinctiv și-a acoperit burtica cu mâinile. Ce vrei de la mine? A încercat să se controleze. Acum fie te duci singură, fie te trag de guler. Vei face tot ce trebuie ca să nu mă bage la închisoare. Nu mă întorc în închisoare. E suficient. Și ca să-ți fie mai ușor să iei decizii. În secunda următoare, Leonid a făcut ceea ce Iana nu se aștepta și de aceea nu a reușit să reacționeze. A apucat-o brusc de mână, a tras-o spre el și a sărutat-o lung, cerându-i cu insistență. Timpul părea că s-a oprit pentru ei, devenind lent și nemișcat. Iana s-a revenit destul de repede. A început să lovească cu pumnii pe spatele lui Leonid, zbătându-se în încercarea de a scăpa din aceste îmbrățișări urâte. Să te gândești, în plină zi, pe stradă, aproape că este violată. Ce păcat că nu a văzut cum, de cealaltă parte a curții, Elena Genadievna a ridicat smartphone-ul, a făcut o fotografie și a zâmbit. Ce? Ți-a plăcut? A zâmbit Leonid. Asta e un avans. Nu trebuie să faci fața asta. Cândva alergai după mine și erai gata să faci orice ca să te sărut. Te felicit, ți s-a împlinit visul. Și acum fă așa încât să-mi împlinesc și eu visul. Așadar, ascultă cu atenție. Nu voi face. Iana s-a retras de la șantajist. Nu voi prelua cazul tău. Pleacă de aici, pe calea bună. Orice ai face, te voi da în judecată. Sunt un avocat bun și nu voi permite să mă murdărești. Nu mai încearcă să te îndrepți în direcția mea și vei primi o pedeapsă suplimentară. Mă voi ocupa de asta. Oh, cât de curajoasă ești! A continuat să zâmbească Leonid, la fel de dezgustător. Dar ce zici de asta, drăguță? Bărbatul a scos telefonul, a zâmbit și i-a arătat direct în fața Ianei o fotografie în care se sărutau. Imaginea fusese făcută cu 1 minut în urmă, iar fata, văzând-o, a început să se uite în jur după fotograf. Desigur, pe banca din față stătea Elena Genadievna. Ce ar fi fără ea? Fie că tu, drăguța mea, lucrezi pentru a nu fi arestat, fie că ți se va părea o glumă prostească șantajul de care mă acuzi. Pentru că voi trimite asta soțului tău Egor și apoi voi încerca să mă spăl de rușine. Crezi că îi va plăcea? Am ieșit bine, nu? Și tu nu ești deloc rău, așa că ia-ți picioarele în mâini și lucrează. Trebuie să ne ajutăm reciproc, din vechime. Iana s-a uitat din nou neputincioasă în jur. Nu cumva, ea, avocat practicant și, cum spera cu îndrăzneală, inteligent, nu poate găsi o ieșire din această capcană? Leonid a planificat totul atât de bine, nu-i așa? Între timp, bărbatul a observat privirea ei speriată și a spus: nu mai încearcă să-mi faci ceva, pentru că fotografia va ajunge acolo unde este locul, adică direct la soțul tău. Și nu mă poți acuza de șantaj, draga mea. Eu nu cer nimic în schimb. Trebuie doar să-i deschid ochii soțului tău asupra faptului că soția lui este slabă. Așa că el mă va mulțumi că l-am scăpat de tine. Poate că el însuși va prelua cazul meu, ca semn de recunoștință. Iana putea doar să sperie că Egor nu va cădea în această capcană veche, dar totuși înțelegea că în viața aceasta este posibil orice. A deschis gura să-i răspundă acestui om încrezător în nevinovăția sa și în planul său perfect gândit, când, dintr-o dată, o voce cunoscută a atras atenția ei dintr-o parte. Iana s-a întors și a rămas fără cuvinte. Egor venea spre ea din parcarea din apropiere. Iana nu se aștepta să-și vadă soțul aici, mai ales la această oră. El ar fi trebuit să fie la muncă și apoi să vină la firma ei. Expresia feței soțului nu prevestia nimic bun. Chiar și de la distanță, a văzut cum nările lui Egor se dilatau la vederea ei. Da,
E greu să-i explici ce face aici în compania acestui Leonid neplăcut și neîngrijit. Iată-le pe soțul cu coarne, a strigat Leonid, abia văzându-le pe bărbatul apropiindu-se. Ce? Ți-a fost dor de soție? Iana, ești bine? Egor a ignorat întrebarea provocatoare și a apucat-o pe soție de mână. Totuși, dintr-o privire, a înțeles că nimic bun nu se întâmplă în viața ei. Unde mergeți? Leonid nu s-a lăsat. Dacă ai venit, hai să vorbim deschis. Ai văzut, probabil, cum ne-am sărutat aici. Sau ai întârziat la acest spectacol? Dacă vrei, putem repeta. Nu-i așa, Iano? Nu ne deranjează. Leonid a continuat să vorbească, ignorând faptul că Egor aproape că nu l-asculta. Egor, trebuie să-ți spun ceva. A spus Iana, fie șoptind, fie suspinând. Te rog, ascultă-mă. Da, ascult-o. Se pare că Leonid a înțeles deja că nu mai are nimic de spus și nu poate amenința o veche cunoscută. Dacă nu are nimic cu care să contracareze, nu o va face pe Iana să-l ajute. Ascultă! Leonid a făcut o pauză dramatică și s-a asigurat că Egor i-a acordat atenție. Cu mulți ani în urmă, am făcut-o pe Iana să rămână însărcinată. O poveste romantică, veselă, nu-i așa, cu un final nefericit. Când Iana a realizat că nu va putea să se căsătorească cu mine, a mituit medicii să-i scoată copilul din burtă și a fugit liberă, să învețe și să caute un prost ca tine, pe care să-l poată folosi. Pleacă! Egor a șoptit cu buzele, dar în același timp foarte clar. Pleacă de aici! Ne descurcăm singuri! Dar Leonid nu avea de gând să renunțe. A ocolit banca pe care Iana s-a așezat sau a căzut și s-a așezat astfel încât să-i vadă fața interlocutorului și rivalului. De ce, de fapt, să plec? De ce? Nu înțelegi cu cine te-ai asociat. Cu o aventurieră care căuta doar ce e mai bun. I-am cerut o mică favoare, așa, o nimica toată, dar această pasăre a zburat atât de sus încât nu vrea să mai acorde atenție celor care au trecut cu ea un drum lung, foarte lung. Oprește-te! Iana s-a uitat la Leonid cu o privire implorătoare. Nu pot, pur și simplu nu mai pot să ascult asta. Minți! Despre ce minți? Leonid s-a asigurat că Egor nu are de gând să folosească forța și s-a aplecat mai aproape de fată. Despre cum te-ai zbătut și ai suspinat sub mine. Despre cum ai cerut din nou și din nou în noaptea aceea, când trebuia să mergi acasă. Sau despre cum, poate, ai planificat să mă bagi în oficiul stării civile. Sau despre cum, poate, ți-am cerut ajutorul, iar tu nu ai refuzat nici măcar un sărut prietenesc? Am o fotografie, nu mă va minți. Iana, acea Iana de fier, încrezătoare în sine, îngrijită și frumoasă, simțea cum lacrimile îi curg pe obraz. Putea să vorbească în instanță și să pară complet insensibilă, dar undeva adânc în pieptul ei bătea o inimă caldă și bâlândă. Egor și-a scos mâinile de pe umerii soției și a zguduit-o ușor pe Iana pentru a o readuce la realitate. Bărbatul s-a uitat în ochii femeii, dar ea nu a putut, nu a rezistat privirii soțului și a privit în jos. Iana știa foarte bine cum Egor, avocat experimentat, se raportează la dovezile materiale. El le adora și, din punctul ei de vedere, întotdeauna exagera rolul dovezilor în examinarea cazului. Așa că acum această fotografie va pune capăt vieții lor de familie fericite. Egor nu va tolera așa ceva. Și cum să-i demonstreze că nu a sărutat-o pe Leonid din voința ei? Egor s-a întors cu spatele la femeie, iar inima ei a căzut în călcâie. Iată-le! Leonid a reușit. A făcut-o pe Egor să se îndoiască de ea, iar acum zilele fericirii ei erau numărate, deoarece soțul nu acceptă infidelitatea. Iana a așteptat cu greu ca soțul să se întoarcă spre ea, dar Egor a continuat să privească în altă parte. Tânăra femeie avea gura uscată de emoții. Ce moment nepotrivit a fost apariția lui Leonid! În următoarea secundă, Egor s-a întors spre soție și, cu o față care nu exprima nicio emoție, a ridicat-o în brațe de pe banca pe care stătea. S-a întâmplat atât de repede încât Leonid, chiar dacă ar fi vrut să intervină, nu ar fi avut timp să o facă. După ce Iana a ajuns în brațele soțului, el a început să meargă calm și măsurat spre intrare, ignorând strigătele pe care Leonid le adresa în urma lui. Șantajistul eșuat prefera să strige de la distanță și nu se apropia de Egor. Probabil că își imagina foarte clar rezultatul unei întâlniri posibile și consecințele pe care le-ar avea pentru el. Dar Iana nu avea timp să se bucure de căderea dușmanului ei.
Se îngrijora de reacția lui Egor la faptul că a aflat o altă latură a soției sale și că a descoperit ceea ce ea ascunsese cu grijă. Egor a pus-o pe Iana pe podea, abia după ce au trecut pragul apartamentului. S-a sprijinit de perete, recuperându-și respirația, iar tânăra femeie a simțit o mare milă pentru Egor. Te rog, iartă-mă, acum îți voi explica totul. S-a repezit ea spre el. Nu a fost nimic de genul acesta. Adică, a fost, dar nu așa. Dar nu a fost să fie să termine. Egor a strâns-o la piept cât a putut de tare și a șoptit la ureche. Niciodată. Auzi, niciodată nu mă pune la îndoială. Dacă te-am ales să te iau de soție, înseamnă că sunt gata să accept toate nebuniile tale. Avem aceleași nebunii, a râs Iana printre lacrimi. Și de aceea se înțeleg atât de bine. Nu ne despărțim, a confirmat Egor, apoi s-au mutat în bucătărie și au vorbit mult. Iana i-a povestit totul despre relațiile ei cu Leonid, începând din copilărie și până la acel nenorocit avort. Apoi despre cum a găsit-o mama lui și ce cerințe a impus. Egor a spus că a simțit brusc o dorință puternică de a merge acasă și a decis că soția lui are nevoie de el acum. Așa a și fost. Și ce vom face acum? A întrebat tânăra femeie, când o duzină de șervețele erau umezite de lacrimi, iar toate secretele au fost astfel aduse la lumină. Depinde de cine, a reacționat imediat Egor. Tu, de exemplu, acum vei bea ceai din plante și te vei duce la culcare, să te odihnești și să-ți recuperezi forțele. Iar eu voi sta în sufragerie cu laptopul și voi adăuga câteva sarcini pentru cineva. Așa, puțin pentru distracție. Iana simțea că soțul ei nu i-a spus totul și de aceea continua să-l privească cu o privire insistentă. Nu-mi lipsea să-l văd pe acest Leonid umbâlând pe aici și amenințându-te, a explicat soțul cu promptitudine. Așa că mi se pare că trebuie să ne uităm bine în biografia lui și să aflăm ce-l acuză pe acest Orlov. Nu m-ar mira dacă ar fi și căutat. Așa că să nu se plângă de consecințe. Noi nu l-am căutat. El a început primul. Așa că odihnește-te, draga mea. Iar eu voi vedea ce pot face pentru ca recidivistul să ocupe locul care îi se cuvine. Noi suntem pentru justiție, nu-i așa? Egor și-a ținut promisiunea și a folosit toată puterea inteligenței sale pentru ca, în următorii 7-8 ani, Leonid să nu mai deranjeze. Mai ales că tot ce era necesar, Leonid a făcut singur. Nimeni nu l-a obligat să pună mâna pe bunuri străine și să ajungă în vizorul autorităților. Așa că Egor a contribuit doar cu o mică parte la acest caz și a suspinat de ușurare când sentința a fost pronunțată. Ei și Iana se pregăteau cu entuziasm pentru venirea pe lume a copiilor lor. La prima ecografie, s-a aflat că așteaptă 2 fetițe. Egor era mulțumit și a spus Ianei să se odihnească cât mai mult, să aibă grijă de ea și să nu uite să ia vitamine speciale pentru gravide. Iana înflorea nu pe zile, ci pe ore. Se gândea adesea la trecut și compara cele 2 sarcini ale ei. Pe cea dintâi, pe care nu a fost destinată să o ducă la bun sfârșit, și pe aceasta, actuala. Atunci, în ciuda tuturor, era profund nefericită, căci ce bine putea să o aștepte în viitor? Acum, în brațele lui Egor, se simțea cea mai fericită, necesară și dorită femeie din lume. Acum nu mai regreta nimic. Egor era lângă ea, așa că totul în destinul ei a mers bine, totul la locul său. La vremea potrivită, au venit pe lume 2 surori, Mașa și Zlata. Fetele s-au născut aproape la termen și sănătoase, iar tinerii părinți au avut parte de mai multe griji, dar și de mai multe motive de bucurie. Odată, în timp ce sortea lucrurile din sertarul pentru hainele noi, Iana a găsit un plic vechi, îngălbenit de vreme. Cândva fusese alb, dar acum căpătase nuanța unei hârtii care a stat mult timp. Fără să-l deschidă, Iana știa ce se află înăuntru. Banii cu care voiau să o răscumpere. Banii murdari ai Elenei Genadievna. Intuitiv, Iana a simțit. Trecutul a fost iertat. Nu mai trebuie să păstreze asta. Plicul cu banii l-a lăsat în parc, pe o bancă. L-a așezat astfel încât să-l ia un nou proprietar sau o nouă proprietară. Și să aducă acești bani cuiva care are nevoie de ei. Fericire. Iana a zâmbit și a început să împingă căruciorul cu gemenele care suspinau. Trebuia să se grăbească acasă, să pregătească cina pentru soțul și tatăl ei iubitor.